Episodul 2. Da, episodul 2. Mersi. Am reușit să transferăm câte larve? Păi vreo 22. 22 sau 23, da. Păi nu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 24. 24. Și pe celălalt cred că avem vreo 22, parcă. Deci în jur de 20, 20, 40, 40, 80. Până acum? Da. Da. În jur de 40 de larve transvazate. Am pregătit leațurile, le vom introduce acum în starter. Opa, așa. Asta e o ramă model, nu știu de unde am luat-o de la el. La un târg. Da. O putem face și noi de 100 de ori mai bune. Noroc albinilor să mai clădească ceva ce ar pe aici. Le introducem rapid. Secretul este să nu stai mult cu ele în alt mediu decât cel normal. Al lor, ai adus cu... Da, stupul este foarte bine populat. A primit... Este un stup care i-am suspendat catul. Și am lăsat toată albina aici. Astăzi este un cules de aproape 2 kg jumate, cred că. O să ne uităm acum la cântat. Du-te mai departe, că sunt nervoase. Am să le aduc turta. Imediat am să le aduc proteina. Nu, aici, în sacoșa de afară, uite. Deși ne aflăm într-o zonă de munte, unde fâneața este foarte bogată, deci beneficiază de polen, cum s-ar spune, de care vrea mușchiul lor. Pentru a fi reușit, pentru a fi sigur că nu le lipsește nimic, trebuie să le dăm polen. Așa am făcut și data trecută și n-am greșit. Te vom obliga să mănânce. Este vorba despre polen și miere. Cu miere. Polen cu miere. Și sper ca gagicile să fie încântate cu treaba asta. E polen cu ele, da? Starterul a fost organizat aseară. Nu aseară? Da, da. Ce să vă spunem? Suntem bucuroși că am scăpat stupid de la foame. Da. Asta e. Trebuie să-mi aduc măturica. Poți deasupra. Imediat. Ne luăm la revedere, nu?